Bună seara și bine v-am găsit! Această lună este o lună încântătoare și o să scoatem în evidență cele mai frumoase produse ale noastre. Ele sunt adevărate cadouri. Numele meu este Vonica Simona și sunt magnetic. Începem cu pila electrică, un produs absolut necesar pentru tine sau prietena ta în salon, potrivit pentru primul an în această meserie frumoasă. Haideți să o vedem. Prima freză electrică pe care vă vom prezenta este The Kick-Off. O freză electrică foarte ușoară, de dimensiuni mici, care va potrivi perfect pe masa ta de lucru pentru că nu ocupă mult spațiu. Este de o calitate superioară, foarte rezistentă. Mandrina este foarte ușoară și confortabilă pentru mâna ta. Sistemul de a introduce capetele de freză este unul foarte ușor, stânga-dreapta și gata, este de folosire. Avem butonul de pornire-oprire. De asemenea, noi putem să ajustăm în funcție de necesitate viteza de lucru a mandrinei și a capetelor de freză. Butonul pentru schimbarea sensului direcției a capetelor de freză. Întotdeauna trebuie să fie viteza la 0, adică oprim din lucru freza noastră și apoi schimbăm sensul de direcție. Când am terminat, întotdeauna oprim aparatul nostru și îl punem în suport, mandrina. Astfel se va păstra în timp și nu vom avea probleme. Următoarea freză electrică Many Power a fost îmbunătățită, la care s-a adăugat mai multe funcții, inclusiv o baterie reîncărcabilă. Haideți să vedem. Pentru a folosi freza electrică Many Power, trebuie să îndepărtăm cablul de reîncărcare, avem butonul de pornire-oprire și vom putea ajusta viteza de lucru a acestei freze, inclusiv va fi indicat pe display-ul electronic. Pentru a schimba sensul de rotație a capetelor de freză este necesar să punem pe 0 aparatul nostru. Abia apoi schimbăm modul de funcționare. Acesta va fi indicat pe ecranul electronic. În acest moment putem da viteză de lucru frezei. Foarte important, pentru că altfel freza se poate strica. Nu este voie să schimbăm sensul de mers în funcțiune. Această mandrină este foarte ușoară și foarte silențioasă, inclusiv freza electrică este foarte mică și compactă, chiar ar putea încăpea într-o geantă de mână. Cu siguranță și tu preferi să lucrezi fără a avea praf. Acest colector de praf mobil este tot ceea ce ai nevoie. Acest colector de praf este cadoul perfect pentru tine. Este foarte mic, compact și reîncărcabil. Înainte de a fi folosit, este necesar să scoatem cablul de reîncărcare. De asemenea, avem buton de pornire și 2 viteze de lucru. Recomand ca colectorul de praf să fie curățat după fiecare clientă. Astfel vei asigura o masă de lucru perfect curată. Cu siguranță este cadoul perfect pentru orice tehnician. Luna aceasta avem pentru tine minus 20% reducere pentru cadoul perfect. Dacă dorești să afli mai multe detalii despre aceste produse sau cum poți să devii ambasadorul nostru, contactează-ne pe linkul afișat pe ecran. Continuăm mai departe cu metodele de polimerizare a produselor. Haideți să vedem! Lampa Twin Light, preferata mea, calitate foarte bună, un design modern, super rezistentă,
Eu îl folosesc deja de 2 ani și încă e foarte rezistent, nu are nicio problemă. Becurile sunt așezate în poziția corectă, avem 2 moduri de funcționare, rapidă sau mai lentă, LED și UV, și mai multe timpuri pe care noi putem să le setăm, în funcție de necesități. 10 secunde, 30 de secunde, 1 minut jumate, 2 minute jumate. În funcție de procedura pe care o efectuăm, putem seta timpul de polimerizare. Avem și modul automat în care senzorul funcționează, adică mișcarea mâinii de introducere în lampă va porni funcționarea sa. Exact precum în acest video. Foarte ușor și confortabil. Desigur, avem și opțiuni de prepolimerizare. Ele sunt foarte de mare ajutor în cazul tipsurilor reutilizabile Shapeits sau Nail Art. Haideți să vedem despre ce este vorba. Acum este vorba despre Flash and Cure It, o lampă asemănătoare lămpii clasice de mână, doar că este îmbunătățită. Avem buton de pornire-oprire atunci când noi dorim să-l activăm și, cel mai important, avem funcția de senzor. Cu o mică atingere, lampa va fi funcționabilă. Datorită suportului, ne va fi mult mai ușor să introducem mâna pentru polimerizare. Este foarte flexibilă și îl putem ajusta în funcție de necesități. Ador această lampă. Iubești magnetic și vrei să arăți asta? Noi avem o grămadă de produse promoționale care vor demonstra acest lucru. Haideți să vedem despre ce este vorba. Precum gentuță, pahare, suport de chei, sacoșe impresionante, șorțuri de protecție. Cu aceste produse o să reușești să obții un conținut pe rețelele de socializare formidabil și mai avem încă un produs care te va ajuta să obții acest minunat portofoliu. Oferă-ți cadoul perfect ție sau prietenei tale și mai ales că luna aceasta le poți găsi cu minus 20% discount, iar dacă dorești să afli mai multe informații despre aceste produse sau dorești să devii ambasadorul nostru, contactează linkurile afișate pe ecran. Sper că te-au încântat aceste demonstrații și ne vedem anul următor. Vă doresc sărbători fericite și mult noroc în următorul an. Numele meu este Vonica Simona, vă mulțumesc că ați fost alături de mine și de echipa Magnetic.